Salut la toată lumea! Astăzi avem de reparat o navigație de pe o Skoda. O navigație auto. Am primit-o prin cole de la un client. Ne ocupăm să vedem despre ce e vorba. A mai fost trimisă la un service. S-a făcut o constatare la ea. Momentan nu știm despre ce e vorba. Vom vedea în momentul în care o vom desface despre ce este vorba. Proprietarul navigației spune că navigația nu funcționează. A funcționat o perioadă de timp foarte scurt. Funcționa o perioadă după care se oprea. Tind să cred că era din cauza supra-solicitării în temperatură. Overheating. Vedem despre ce e vorba, ce s-a întâmplat cu această navigație și ce putem să-i facem să o reparăm. Folosim o șurubelniță Torx pentru șuruburi. Să vedem ce s-a întâmplat mai exact cu această navigație și de ce nu funcționează. Din care motiv navigația nu mai vrea să funcționeze. Ia să vedem ce avem noi aici. În spatele navigației avem și o rezistență. Haideți să verificăm rezistența. Să vedem dacă este funcțională. Vom folosi aparatul pe monodiod să vedem. Da, deci siguranța este funcțională. Să continuăm desfacerea sau demontarea, mai bine zis, să vedem ce s-a întâmplat cu această navigație de nu mai funcționează. Clientul spune că navigația a fost cu probleme încă de când a cumpărat mașina. Acum, ok, aici avem un conector care nu are cablu. Deși ar trebui să existe un cablu aici, am impresia că ăsta e conectorul de la display, dacă nu mă înșel, sau de la... Nu, este de la cardul SD. Bănuiesc că trebuie să fie un cablu aici, dar nu este cablu. Da, curios. Ok, ia să vedem. Să vedem în ce parametri nu mai funcționează acest aparat audio cu navigație. Cred că este audio. Da, este un aparat audio cu navigație incorporat. Ia uitați ce avem noi aici. Cabluri scoase. Ah, my God! Deci ia uitați ce avem noi aici. Conectori rupți. Odată cabluri neprinse și foarte deteriorate. Păi nici nu mă întreb de ce nu se aprinde și nu funcționează navigația asta. Să deconectăm. Deci avem odată un conector care este rupt. Să punem la cameră să se vadă. Asta este conectorul. Să-l și desfacem. Deci asta e ce a mai rămas dintr-un conector. Văd că s-a lucrat pe placă undeva. Deci s-a desprins conectorul ăsta. Ăsta este conectorul.
Cam așa arată. Și ăsta este cablul care ar trebui să facă legătura dintre placa de bază și cred că, nu cred, sigur display. Da, ăsta este conector de la display. După cum se vede, cei care au lucrat înaintea mea la acest castofon, la această navigație, au învățat, de fapt, să lucreze. Avem încă un conector aici care nu prea pare să fie în regulă. Dumnezeule mare. Deci ăsta este conectorul care ar trebui să conecteze, după cum se vede, cardul microSD sau cardul SD. Și conectorul ăsta nu mai are decât câțiva pini, restul nu sunt. Sau așa ar trebui să fie. Dar mă îndoiesc. Cam așa se prezintă conectorul. Nu știu dacă se vede foarte bine. O să-l pun la microscop. Deci din toți pinii ăștia mai are 6 pini pe o parte și 6 pini pe partea altă. E posibil ca așa să fie din fabrică conectorul ăsta. Ia să desfacem placa de bază să vedem de ce nu se alimentează. Care este problema de nu se alimentează? Ok. Oh, wow! Deci avem așa 4 chipuri, dacă nu mă înșel. Unul este grafic, al doilea cred că tot grafic folosește memorie RAM și ăsta la fel. În schimb, ăsta de aici este spart la propriu. Dacă se poate vedea pe cameră în ce condiție arată ăsta. Deci, ăsta arată în ultimul hal. Ia să vedem dacă ăsta este problema din care această navigație nu funcționează. Ok. Din păcate nu puteți să vedeți aparatul de măsură decât cel care l-am pe masă. O să-i fac o verificare și cu acela. Ia să dăm placa asta jos ca să nu stăm cu tot aparatul pe masă. Și să ne uităm mai de aproape despre ce este vorba. Să deconectăm cablul flex pe aici. Ia să vedem. După cum se vede, nu are niciun șurub. Ar trebui să se desprindă ușor de la bază. Da, o dată. Așa. Ok. Asta este placa principală de alimentare. Să lăsăm asta într-o parte și să vedem
câteva valori pe placa asta. Ok. Ok. Și după cum văd eu, placa asta are continuitate. Hai să o alimentăm curent, să vedem ce se întâmplă. Setăm sursa de alimentare la 12 volți. Pe 2 amperi. Și să vedem la 12 volți pe 2 amperi. Să conectăm undeva nulul. Undeva unde poate să stea. Aici nu stă. E ok. Ia să luăm să vedem câteva tensiuni de pe placa de bază, să vedem ce ne arată nouă aparatul de măsură. Îl punem aici ca să se vadă. Ok. Acum am alimentat placa cu 12 volți la 2 amperi. Tot trebuie să stai aici. Sau aici. Ne. Când vine vorba de cleș de măsură. Stai acolo. Aici? Este aici? Aici? Da. Cam greu cu stabilitul. Stai într-un fel. Nu vrea să stea. Nu vrea să asculte asta. Îl folosesc pe ăsta că se poate vedea. Ah, nu vine să cred. Să-i facem un pic de loc. Ok. I-am făcut un pic de loc, să-l punem aici să stea într-un... Așa, cred că e ok acum. Bun. Ok. Din păcate, valorile sunt foarte mici. Ok. Aici avem un condensator electrolitic. Și după cum se vede, se alimentează. De aici tensiunea nu mai pleacă. Ia să vedem de unde nu mai pleacă.
Din păcate, sursa mea de alimentare arată că undeva pe placă e un scurt. Pentru că în momentul de față, placa se alimentează cu 11,9 volți și 0,02 miliamperi. Asta înseamnă că undeva placa de bază se întrerupe. Ia să vedem mai mult. Deci avem punte principală. Aici avem puntea principală de alimentare. Ok, odată. Ia să vedem în continuare. Aici avem mai mult. 0,4 miliamperi. Ideea e că nu-mi intră deloc în scurt placa. Aici pun. Așa. Aici tot așa. Din păcate, după cum văd, placa asta de bază are un scurt foarte serios pe ea. Să încercăm să alimentăm placa. De la conector. Ia să vedem. Avem o rezistență, să verificăm prima dată rezistența, să vedem în ce parametri se află. Rezistența e ok. Mai avem aici încă o rezistență, să verificăm și rezistența asta. Și asta pare să fie ok. Ok, ia să vedem. Nul. Avem aici un MOSFET, după care pleacă în al doilea MOSFET. Ia să vedem. Oho, se pare că placa noastră intră în scurt din cauza la... Da. Din păcate, placa aia, din cauza la chipul ăsta, este în scurt toată. Am văzut și puțin fum. Ia să micșorăm volții și să vedem care este piesa care face probleme. Și să ne ducem cu 2 amperi. Ia să vedem. 10 miliamperi. Ok. Deci acum avem... Placa se alimentează cu 2 amperi. Undeva trebuie să fie un scurt. Ia să vedem exact unde este scurtul. O piesă care e în scurt acum se încinge foarte tare. Hai să vedem care este piesa care intră în scurt. Căutăm unde mai află. De aici am văzut să iasă un pic de fum. Din păcate, chipul ăsta este terminat. S-a lucrat pe placa de bază foarte mult. Nu înțeleg aici. Hai de capul meu. Aici avem punți deteriorate.
O să o pun la microscop și o să încerc să vă arăt și vouă exact cum arată placa asta, trimisă într-un service, nu știu unde. Nu știu unde a fost trimisă placa. Să vedeți cum se vede o lucrătură de service. Înaintea mea a lucrat, cum am zis, cineva. Dar nu înțeleg ce a făcut la conectorul ăsta aici. Haideți să vă arăt, într-adevăr, cum arată conectorul care s-a lucrat la el. Aici avem un fel de flux, de colofomium și aici avem multe circuite întrerupte. După cum se vede, sunt foarte multe circuite întrerupte. Odată aici în spate, unul care este foarte deteriorat, după cum se vede puntea și este și un pin rupt. Aici erau doi conectori, doi pini. Din păcate, pentru client, placa asta de bază nu se mai poate face nimic cu ea. Să vă arăt cum se vede chipul la microscop. Încă un pic să focusăm microscopul. Deci cam așa arată chipul. Nu știu de ce a ajuns așa, din ce cauză chipul de la această navigație este atât de deteriorat și atât de spart. Tind să cred că s-a lucrat pe placă sau s-a supraîncălzit și a explodat. Da, cam astea sunt cam asta e tot ce pot să spun. Din păcate nu pot să-i fac nimica. Am să comunic proprietarului că trebuie, din păcate, să-și achiziționeze o altă navigație pe mașină, că acestei navigații nu mai are ce să-i facă. Vă salut și vă doresc o zi bună și vă aștept și la următoarele mele video.